Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou curs. Astăzi vom discuta despre alegerea corectă a echipamentului în funcție de situație, plus montura ideală în pescuitul la Method Feeder și vom lua fiecare detaliu în parte. Promit că o să împărtășesc cu voi absolut toate cunoștințele mele pe care le-am testat în anii aceștia de competiție și o să luăm toate aspectele în parte. Lecțiile vor fi structurate foarte bine, în așa fel încât să vă fie foarte ușor să înțelegeți și să le aplicați cu ușurință. Haideți să începem. O să începem cu primul capitol și anume cum alegem lanseta potrivită în funcție de distanța pe care o pescuim. Și o să luăm fiecare lansetă în parte să vă explic cum recomand eu să le folosiți în funcție de distanța pe care vreți să o abordați în partida de pescuit. Haideți să începem. V-am pregătit aici 3 lansete care nu au cum să lipsească din echipamentul vostru de bază. Nu este atât de important brandul lansetei, cât sunt importante detaliile tehnice, cum ar fi lungimea și acțiunea gramajului pe care o are fiecare în parte. Și o să începem cu prima lansetă. Avem aici o lansetă de 3,6 metri cu o acțiune de 80 de grame. În primul rând, trebuie să înțelegem că la aceste lansete pot exista multe alte alternative, dar de bază avem un 3,6 lungime metri, un 3,9 și un 4,2. Pe vadurile scurte mai există și alte lansete care sunt de obicei de 3 metri sau de 3,3 metri. Însă n-am vrut să vin să arăt un echipament foarte complex ca să fie foarte ușor pentru oricine în funcție de nivelul și de dorința pe care o are de a investi mai mult în echipament. Acesta este un strict necesar de bază, minim 3 lansete pe aceste 3 dimensiuni ca să puteți să acoperiți toate distanțele de acces. Și o să vă explic acum la fiecare lansetă în parte între ce distanțe vă recomand eu să le utilizați. Cu această lansetă de 3,6 și 80 de grame acțiune putem pescui normal foarte ușor și în 15-20 de metri, deoarece lanseta este destul de moale, dar totodată putem să pescuim cu ea până în maxim 50 de metri. Eu cam așa pot să pescuiesc în așa fel încât să am și o precizie foarte bună, pentru că o să vorbim în alte lecții și despre precizia în lanseu, care face diferența în pescuitul la Method Feeder, dar recomand o lansetă de 3,6 când pescuiți între 10, 15 și până în 50 de metri, ca să puteți să aveți o precizie foarte bună și să puteți să faceți un pescuit cât mai corect. După cea de-a doua lansetă avem o lansetă de 3,9 lungime, are o acțiune de 120 de grame, iar această lansetă o putem folosi din 50 de metri până în 90 de metri, tot așa ea poate să ducă mai mult, dar nu are niciun sens să forțăm lanseta asta pentru că atunci vom pierde din precizie, riscăm să rupem și lanseta dacă avem un vânt lateral, deci nu acesta este idealul. Eu așa le folosesc, asta nu înseamnă că, cum spun eu, asta e bătut în cuie, nu. Eu așa le folosesc ca să pot să am o precizie foarte bună și să fiu mulțumit de randament, viteză și tot ce trebuie, mai ales într-un pescuit de competiție. Deci avem o lansetă de 3,9 cu 120 de grame și când vreți să abordați o distanță între 50 și 90 de metri, vă recomand o astfel de lansetă, e foarte potrivită. Și în mare parte eu folosesc de obicei vârfurile care sunt cele mai puternice. Deci când vreau să abordez o distanță mai mare, îmi place să pun vârful mai puternic. Dacă are de 4 ozi, 5 ozi, folosesc vârful acela pentru că eu țin foarte mult la precizia în lanseu. Asta mă ajută foarte mult să am rezultate cât mai bune. Trecem la cea de-a treia lansetă și între timp am mai pus încă una pe suport. Cea de-a treia lansetă este o lansetă de 4,2 metri lungime, pe care de obicei o folosim în pescuitul între 90 și 150 de metri, 160 de metri, 170 în funcție de tehnica noastră de lanseu. Pentru asta se folosesc lansetele de 4,2, dar contează foarte mult și puterea lansetei. Spre exemplu, această lansetă are acțiune 140 de grame, deci o lansetă moale care îți oferă și plăcerea drillului, dar totodată este limitată în jur de 130 de metri, pentru că nu poți să le ai pe toate. Dar odată ce o lansetă e moale și se îndoaie foarte frumos în drill, nu poți să tragi foarte violent de ea, să atingi distanțe extreme. Deci lanseta asta eu o folosesc între 90 și 130 de metri. De asta e foarte important, dacă vă doriți și mergeți pe locații unde sunt distanțe mult mai mari și peștii se hrănesc doar în malul opus, eu mai am încă o lansetă care are 150 de grame plus acțiune
și este mai par, să zic așa. E o lansetă mult mai puternică de care pot să trag, nu este atât de moale în drill, deci nu se îndoaie atât de mult, dar totodată câștig avantajul distanței cu ea. Deci e o lansetă mult mai rigidă, mult mai puternică, dar acesta este costul pe care trebuie să-l plătim atunci când vrem distanțe extreme. Ne trebuie o lansetă puternică atunci când o încărcăm și dăm tare în ea, să nu fie foarte moale ca să poată să ne lanseze metodul cât mai departe. Am plecat de la lanseta de 3-6 pe care o vom folosi între distanțele de 15 metri, putem să aruncăm și din mână cu ea, până în distanțe de 50 de metri, ca să avem o precizie foarte bună. Dacă e o lansetă de 3-6 lungime și are mai multe grame, poate e de 100 de grame putere, nu e ca asta mai moale de 80, atunci normal că putem să aruncăm cu ea și 60-70 de metri și mai mult. Pentru că sunt și lansete scurte de 3-6 care au o acțiune mult mai puternică și sunt mai rigide. Dar eu v-am spus în mare, așa cam ce folosesc eu, lansetele de 3-6 îmi plac să fie de 80 de grame și pescuiesc până în 50, maxim 55 de metri, să pot să am o precizie foarte bună cu ea și să fie foarte moale în drill, să nu scap peștii. După cea de-a doua lansetă e una de 3-9 cu 120 de grame putere, pe care o folosim între 50, 55 și 90 de metri, de obicei la pescuitul în 3 sferturi sau mal opus dacă se încadrează în această distanță. Iar cea de-a treia lansetă este 4-2 metri, o acțiune între 140 și poate mult mai mult dacă vrem să o atingem distanțe extreme și o folosim de obicei între distanțe de 90 de metri și 100 cât o dea Dumnezeu. Cu cât avem tehnică mai bună, cu atât mai mulți metri, să spun așa, și cu cât și lanseta e mai puternică în acțiune și mai rigidă, cu atât o să putem să atingem distanțe mai mari. Acestea sunt niște detalii de bază de la care plecăm. Aici normal că ține foarte mult și de preferința pescarului în funcție de ceea ce îi place lui să abordeze în pescuit. Poate unul îi place o lansetă mai moale de 3 metri sau de 3-3. Normal că la pescuitul de plăcere, cu cât de lanseta mai moale, cu atât e senzația mai frumoasă, dar în pescuitul de competiție ne trebuie niște criterii exacte, pentru că degeaba avem o lansetă moale și ne ține peștele jumătate de oră în drill și altul cu o lansetă corespunzătoare scoate 2-3 pești cât să noi în drill cu o lansetă moale. Deci acestea sunt niște aspecte de bază de la care putem să plecăm, pentru că sunt sigur că cursurile acestea vor fi vizionate și de pescari foarte experimentați și de pescari care au asta ca pasiune și nu participă la concursuri și chiar și de începători care habar nu au cum să-și aleagă echipamentul. Iar noi ne dorim ca acest curs să fie de ajutor și pentru cineva care habar nu are cum să-și aleagă echipamentul, pentru că de multe ori am fost pe bălți și am văzut pescari care erau la început și pescuiau cu lansetă de 4-2 în 30 de metri sau încercau să atingă malul cu o lansetă de 3-6 nepotrivită pentru distanțe, o rupeau în lanseu, pentru că efectiv nu știu cum să-și aleagă echipamentul. Acum ați înțeles după ce criterii alegem lansetele în funcție de distanțele pe care le pescuim. Când vine vorba despre ce brand de lansete recomand sau ce brand de lansete să alegem, aici nu pot să vă recomand ceva anume, pentru că fiecare om are bugetul lui pe care vrea să-l investească și nu pot să vă spun exact ce ar trebui să vă cumpărați, dar v-am dat un reper de lungime și de acțiunea pe care lanseta trebuie să o aibă. După, în funcție de cât de mult vă doriți voi să investiți în pasiunea voastră, puteți să alegeți brandul de lansete pe care doriți să îl achiziționați. Acum că știm și ne-am făcut o idee despre ce lansete să alegem în funcție de distanța pe care vrem să o pescuim, o să discutăm despre alegerea corectă a grosimii firului și a mulinetei în funcție de distanța pe care vrem să o abordăm. Și o să împărțim asta în două capitole de bază. Odată avem pescuitul pe patul de nadă, adică pescuitul în distanțe mai scurte, unde din start vă recomand să folosiți un fir de 0,25-0,26 grosime. Aici alegeți brandul în funcție de ceea ce vă place vouă. Eu folosesc de obicei ori firul de la Catran, ori firul de la Pinline de 0,25-0,26. De ce fac asta? Pentru că atunci când pescuim pe patul de nadă, pescuim de obicei în distanțe mai scurte, 20, 30, 40, 50 de metri, poate chiar 60 de metri, fără să folosim înaintaș textil. Vă recomand asta pentru că în distanțele scurte, dacă nu avem un înaintaș textil, atunci firul are elongația lui și nu o să forțăm atât de mult gura peștelui, plus că nu riscăm să rupem de la nod. Și totodată avem siguranță că indiferent de talea peștilor, cu un 0,25-0,26 avem toată încrederea că putem să pescuim patul de nadă și să scoatem pești în mare siguranță.
După al doilea capitol în care împărțim alegerea firului este pescuitul în malul opus. Când pescuim în malul opus, aici e altă discuție deja, pentru că întotdeauna vom folosi înaintaș textil sau înaintaș monofilament, depinde și de regulamentul bălților, dar când vine vorba de distanță, vă recomand întotdeauna să folosiți un fir de 0,18, maxim 0,20 grosime. De ce? Pentru că acest fir vă permite să câștigați foarte, foarte multă distanță. E logic, cu cât firul pe care îl alegeți este mai subțire, cu atât el va pleca mai repede, fără să lovească foarte puternic în inele și totodată veți câștiga mulți metri de distanță în plus. Adică dacă aveți un fir de 0,18, să zic că lansați 140 de metri. Dacă puneți un 0,20, o să pierdeți automat minim 6-7 metri, să știți, din distanță, din cauza grosimii firului. Nu mai zic, dacă folosiți un 0,24 în loc de un 0,18, puteți să pierdeți până la 12-15 metri de distanță. Deci ați aflat un lucru nou. În cazul în care ați încercat până acum să atingeți distanțe mai mari, să dați în malul opus și ați avut un fir mai gros, din cauza aceasta ați pierdut foarte mulți metri. Deci recomand pentru pescuitul în malul opus un fir de 0,18, maxim 0,20 cu înaintaș textil. La fel, în distanță vă recomand să folosiți înaintașul textil de 0,20-0,22 grosime, iar dacă totuși vreți să pescuiți și pe patul de nadă cu înaintaș, un 0,16-0,18. Iar când vine vorba despre alegerea mulinetelor, aici avem o lansetă de la Catcher de 3,6, cum vă spuneam, de acțiune 80 de grame. Acum că am lămurit-o cu alegerea corectă a firelor, vom trece la mulinete. Avem aici o lansetă de 3,6 metri de la Catcher cu acțiune 80 de grame, cum vă spuneam, și este echipată cu o mulinetă de 4000. Să știți că asta e un minim de mulinetă mică, să spun așa, pe care eu o folosesc în pescuit. Nu îmi plac mulinetele mici. De ce? E fain, când pescuiți de plăcere, e fain să aveți o mulinetă mică pentru că e mult mai ușoară. Și asta e, spre exemplu, e o mulinetă foarte ușoară, e o Daiwa Tournament. Nu zic că e neapărat cea mai bună, găsiți și variante mai ieftine, poate la fel de bune. Dar, de ce zic că acesta este un minim de mulinetă? Nu-mi plac mulinetele foarte mici pentru că în pescuitul de competiție pierd foarte mult timp. Dacă nu e o mulinetă cu un tambur mai mare, în lanseu nu am aceeași precizie, iar al doilea aspect, am o recuperare mai mică și pierd foarte mult timp să recuperez. Și este extrem de important să înțelegem că în pescuitul de competiție fiecare secundă e importantă. Avem nevoie de o recuperare cât mai rapidă, așa că prefer de cele mai multe ori, atât pe patul de nadă cât și în malul opus, să folosesc de obicei mulinete cu un tambur mai mare și la fel cu o recuperare cât mai rapidă, ca să câștig timp. Iar când vine vorba de pescuitul în malul opus, aici să știți că sunt destul de radical, pentru că am testat destul de multe mulinete. Nu sunt sponsorizat de acest brand, dar această mulinetă să știți că este cea mai bună în pescuitul la distanță. Este un Shimano CI4 5500 și raport calitate-preț nu are adversar. Are o recuperare foarte bună, pot să dau distanțe foarte mari cu ea. Ca idee am aruncat și cu mulineta de la Basia și nu, deși costă dublu sau triplu cât această mulinetă, nu am câștigat distanță deloc în plus. Am făcut testul acesta, iar asta e mult mai micuță în comparație cu Basia, mai ușoară și totodată pot să dau distanțe foarte, foarte bune cu ea. Deci pentru distanță vă recomand mulineta aceasta Shimano CI4 5500, e alegerea cea mai bună. Ceea ce trebuie să mai știți când alegem mulineta corespunzătoare, e foarte important să aibă frână rapidă, totodată să ne permită în drill să controlăm foarte, foarte bine peștele și recuperarea cât mai mare, tamburul să fie la fel mai mare, să elibereze foarte bine firul. După aceste criterii mi-aleg eu mulineta ideală, iar acum că avem habar deja exact ce lungime de lansetă să folosim în funcție de distanța pe care o vom aborda, acum știm și firul pe care trebuie să-l folosim ideal atât în pescuitul în apropiere cât și în pescuitul în distanță. Următorul pas este să știm să alegem corect metodul în funcție de distanța pe care o pescuim. E un lucru foarte important și o să vă explic acum pe fiecare distanță în parte. O să începem de la greutățile mici și o să tot avansăm către greutățile mai mari. Am pregătit aici două metoduri, ambele sunt de la Preston și unul este de 15 grame, iar celălalt este de 20 de grame.
Asta e o chestie de finețe, o chestie foarte, foarte interesantă. Eu folosesc aceste metoduri când pescuiesc între 7-8 metri, adică arunc aproape din mână, că sunt zone unde trebuie să pescuim foarte aproape, până în pescuitul în 20 de metri. Deci când pescuiesc până în 20 de metri, folosesc o metodă de 15-20 de grame. E ceva superb, nici nu se aude cum pică în apă, face pâlcul frumos și de multe ori să știți că asta a făcut diferența într-un concurs, că am folosit un metod foarte, foarte ușor. Deci folosim metod între 15 și 20 de grame până în distanța de 20 de metri. După, trecem la următoarea greutate a metodului. Avem aici două metoduri de 30 de grame. Acesta este modelul mai vechi de la Preston, iar acesta este modelul mai nou. Vă recomand modelul mai nou. De ce? Pentru că are această tijă care vă permite să schimbați metodul fără să mai rupeți montura. Vedeți? Scoateți practic tija aceasta, scoateți carapacea metodului, să spun așa, să fie mai ușor de înțeles, băgați firul prin ea, după care tija rămâne pe firul principal și doar o schimbați. Foarte ușor, dacă aveți nevoie să treceți de la un metod de 20 de grame la unul de 30, fără să mai rupeți linia monturii, puteți să faceți lucrul acesta foarte, foarte simplu. Din această cauză folosesc metodurile de la Preston și mă ajută mult în concursuri să nu mai stau să rup. Începe să bată vântul mai tare, am nevoie să schimb rapid metodul, am desfăcut rapid, am schimbat fără să mai rup linia principală. Iar acest model mai vechi nu ne permite să facem lucrul acesta. Pe lângă asta avem aici două dimensiuni. Deci de la metodul de 30 de grame pleacă deja pe două dimensiuni. Avem aici un L, iar aici avem un XL. Deci cu acesta cărăm mult mai multă cantitate de nadă, iar aici e foarte important să știm, atunci când vrem să cărăm mai multă nadă, normal că vom folosi metodul de 30 XL, iar când vrem să pescuim mai discret, îl folosim pe acesta el, care e mult, mult mai micuț și nu duce atât de multă nadă. Acum să vă spun și distanța în care folosim acest metod, de obicei între 20 și maxim 40-45 de metri. Dacă nu avem vânt, putem să folosim metodul de 30 de grame. Cum am spus, ideal e să mergem cât mai departe cu metoduri ușoare ca să nu facem zgomot. Dar dacă bate vântul și sunt curenți, e foarte important să schimbăm metodul, să punem unul de greutate mai mare, pentru că degeaba nu face zgomot când cade în apă dacă el se mută de pe substrat din cauza vântului, atunci avem doar de pierdut și sigur nu o să prindem suficient pește. Deci, ce trebuie să rețineți? Metodul de 30 de grame îl folosim între 20 și aproximativ 45 de metri în funcție de vânt. Acum o să trecem la următoarele metoduri. Avem aici greutatea de 45 de grame. Deci de la 30 de grame sărim direct la 45 de grame. La fel avem un XL în mâna stângă, iar aici avem un metod L de 45. Iar acest metod îl folosim între distanțele de 40 de metri, putem să mergem cu el până în aproximativ 60-70 de metri. La fel, e același subiect la toate, dacă avem vânt, nu o să putem să mergem cu el până în 70 de metri, dar dacă nu e vânt și avem o lansetă bună, putem să ajungem chiar până în această distanță cu el. Deci vântul dictează, să știți. Când avem vânt, putem să ajungem în situația în care să pescuim chiar în 30 de metri cu metod greu de 45. Pentru că e vânt și efectiv îți face burtă și îți mută metodul de pe substrat și nu ai făcut nicio treabă. Deci trebuie să ținem cont de acest factor. Când avem vânt, trebuie să băgăm un metod mai greu. Dar în condiții normale, metodul de 45 de grame îl folosim între 40-45 de metri până într-o distanță de 70 de metri. Acum o să trecem la următoarele metoduri. Avem aici metodul de 60 de grame, pe care o să îl abordăm într-o distanță de 65-70 de metri până într-o distanță de maxim 110 metri, ca să putem să avem o precizie foarte bună și să putem să ținem metodul tensionat pe substrat. Eu îl folosesc până în 110-115 maxim metri, când pescuiesc malul opus mă refer. E foarte important să știm că și acest metod are și varianta XL. De multe ori m-a ajutat în concursuri, că am dus mai multă nadă pescuind în malul opus sau într-o distanță mai mare cu metodul acesta XL, dar alteori am avut nevoie de finețe și metodul L trebuie să știți că zboară mult mai bine în aer.
că uneori când bătea vântul am băgat XL să car mai multă nadă, dar am pierdut din precizia lanseului, că ăsta fiind mai mare și într-o distanță mai mare și o forță mai mare, flutură așa, zboară aiurea în aer și ne poate încurca. Deci trebuie să aveți grijă cu el. Dacă e vânt, mai bine mergeți pe el, chiar dacă duceți nadă mai puțină, o să vă ajute să aveți o precizie și o prezentare mai corectă. De reținut, acest metod îl folosim între 65 de metri, 70 de metri, până în 115 metri, folosind greutatea de 60 de grame. Normal că dacă este vânt și vânt puternic, o să avem nevoie de următorul metod, care este de 80 de grame și este doar în varianta L, acesta nu este și într-o variantă mai mare. Dacă este vânt, încă din 90-100 de metri, dacă e un vânt puternic, nu avem de ales, trebuie să trecem la metodul de 80 de grame. E foarte important, cum spuneam, în lanseu precizia. Deci mai bine punem un metod mai greu, dar să avem o precizie și din 10 lanseuri să reușim să dăm cât mai multe din prima. Asta e un lucru și un aspect foarte, foarte important. Și observați că o parte din metoduri erau echipate cu această tijă. Vă recomand la toate metodurile să folosiți tija, Vă recomand la toate metodurile să utilizați o astfel de tijă pentru că o să vă ajute destul de mult la precizie și o să zboare mult mai frumos în aer. Nu o să fie luat de vânt, să aibă acel fâlfâit, să zboare haotic. Deci vă recomand să le echipați cu o tijă, să nu exagerați să puneți una extraordinar de lungă, că mie cel puțin nu îmi place să dau cu tijă foarte lungă, dar această dimensiune este una ideală, să fie de aproximativ între 4-5 cm dacă pescuim mai aproape, până 7-8 cm, eu zic că este ideal. Acest metod de 80 de grame îl folosim de obicei între distanțe de 90 dacă e vânt, dar ideal este între 100 și 120, 30, 40, 50 de metri în funcție de cât putem să aruncăm. Mai există și metodul de 100 de grame, nu au cei de la Preston, sunt alți producători care îl au, eu nu prea îl folosesc, dar dacă e un vânt din ăla rafală și peștii mănâncă doar în malul opus, e de luat în calcul și metodul de 100 de grame. Acum am înțeles exact cum să folosim metodurile în funcție de distanța pe care o abordăm. O să fac o mică recapitulare să vă fie mai ușor să rețineți. Deci un metod de 15-20 de grame îl folosim până în 20 de metri. Metodul de 30 de grame îl folosim între 20 și maxim 45 de metri. După metodul de 45 de grame îl folosim între 45 de metri și maxim 70. Iar următorul metod este cel de 60 de grame pe care îl folosim între 70 și maxim 115 metri. Și ultimul este metodul de 80 pe care îl folosim între 100 de metri și până în maxim 150-160, depinde cât putem noi să lansăm. Țineți minte ce v-am spus, adaptați metodul și greutatea lui în funcție de vânt. Dacă e vânt, trebuie să venim cu metod greu, urmărim să nu ni se detensioneze firul din cauza burții sau din cauza curenților, iar ideal e întotdeauna să alegem o greutate cât mai mică, să facă un zgomot cât mai plăcut, să nu bubuim apa, pentru că atunci riscăm să pierdem peștii, să-i gonim de pe patul nostru de nadă. Și dacă vă ghidați după aceste repere, ar trebui să fie totul foarte, foarte în regulă. Acum, în încheiere, a venit timpul să demonstrăm și practic ceea ce am discutat până acum și o să iau fiecare lansetă în parte, cu greutatea metodului potrivită, cu firul potrivit și o să facem câte o aruncare și ar fi frumos să reușim să prindem și câte un pește, să ne delectăm vizual așa pentru încheierea materialului. Și am lanseta de 4-2 echipată cu un metod de 80 de grame și avem înaintaș textil de 0,20, firul de 18, exact cum am discutat și cum v-am recomandat în alegerea corectă a echipamentului. Și o să facem o aruncare lipită de malul opus, încărcăm, avem aici nada și peleții de top, încărcăm. Că de vorbit, am explicat, dar acum să facem și o demonstrație practică, să nu rămână doar vorbit. Și o să mergem lipit de malul opus. N-am măsurat distanța, nu știu cât de e până acolo, dar sunt sigur că lanseta va face față cu brio. Perfect. După cum spuneam, pentru distanțele de peste 90 de metri,
Ideal este să folosim o lansetă de 4-2 ca să putem să avem precizie, să controlăm cât mai bine lanseul, echipată cu un fir de 0,18-0,20, mai ales pentru distanțele extreme peste 110 metri, neapărat fir de 18 ca să elibereze foarte bine de pe tambur, să nu lovească tare în inele, să ne taie din distanță. Și dacă urmăm aceste indicații, 100% o să fie treaba bună. Că nu e vorba doar să reușești să lansezi odată, într-o zi facem 30, 40, 50 de lanseuri și e foarte important să reușim să ducem cât mai din prima și să le ducem cât mai perfect lanseurile astea ca să avem mai multe prezentări, să nu bubuim apa, să nu speriem peștii de acolo. După cum ați văzut, am făcut un lanseu perfect în malul opus cu 4-2, 80 de grame, a picat perfect. Trecem la următoarea lansetă să facem o aruncare și cu aceasta. Avem lanseta de 3,9, după cum vă spuneam, avem fir de 0,25 pe ea. Înaintaj de 0,18 pentru că o să aruncăm în 3 sferturi. Am un înaintaj de la benzar de 0,18 și o să facem o aruncare și de data aceasta o să stăm și pe trăsătură. Să vedem, poate reușim să prindem și un pește. Încărcăm, lansăm și stăm pe trăsătură. Poate reușesc să facem mai frumoasă această lecție și cu un mustăcios prezent pe ea. O să aruncăm în 3 sferturi. Distanța optimă pentru lanseta de 3,9, 120 de grame. A picat perfect. Și acum stăm pe trăsătură să vedem dacă reușim să prindem una frumoasă. După cum spuneam, lansetă de 3,9, n-am măsurat, dar cred că avem undeva la 65-70 de metri până acolo. Aruncat lejer cu metod de 45 de grame, fir de 0,25, echipată cu o mulinetă corespunzătoare, în așa fel încât să avem și recuperare bună. Asta e echipamentul adecvat pentru distanța aceasta. Deci, cu lanseta de 3,9 folosim între 55 și maxim 90 de metri, ca să avem și precizie, asta e ideea. După peste 90 de metri trecem la lanseta de 4,2 metri. Sub 50 de metri folosim lanseta de 3,6. Uitați, deja avem primul line bite. Uitați, a venit și trăsătura. Mamă, ce frumos a luat-o. Superb. Oh, bine, mă. E un crăpușor frumos. Părea mai mare la cât de agresiv a fost. Da, e frumușel, uitați ce bine e înțepat, nu mai scapă. L-avem în miciug. Deci treaba e bună. Mă gândeam că e unul mai mare. Dar e bine că ne-a salutat și ăsta micu. Țepat frumos în buză. Un crăpușor frumos. Și ultima lansetă, cea de 3,6. Acțiune 80 de grame, echipată cu un metod de 30 de grame. I-am făcut un sandwich mare. Am încărcat metodul foarte masiv. Avem metod de 30 de grame, fir de 0,26 P-line, lanseta de 3,6, acțiune 80 de grame, mulinetă Daiwa Turnament de 4000 și o să facem lanseu. Când vine vorba de alegerea echipamentului, pentru cei care sunteți la început de drum, să știți că un scaun modular vă poate ajuta foarte, foarte mult, mai ales dacă vreți să practicați un pescuit de competiție. Dacă vreți să practicați doar un pescuit de plăcere, de relaxare, nu aveți nevoie neapărat de scaun modular, puteți să vă cumpărați un scaun cu spătare, e mult mai comod. Însă scaunul modular vine cu anumite avantaje și cu anumite accesorii care sunt de datoria mea să vi le prezint. Odată avem brațul din spate, vedeți? Suportul pe care punem lanseta în partea din spate, care vine cu prindere exact așa. Îl punem, intră, are prindere aici, filet, l-am prins, pac, și pe acest suport stă partea din spate a lansetei. După avem feeder arm-ul, partea din fața lansetei, care la fel are filet și prindere și de aici putem să reglăm, să ducem lanseta mai în sus
sau să o lăsăm mai în jos din partea din spate, exact în funcție de cum ne dorim. După avem un alt accesoriu esențial, avem tava laterală. Sunt diferite modele de la diferite firme, în funcție de cât spațiu aveți în mașină, în funcție de ceea ce vă doriți, puteți la recomandările specialiștilor din magazine să luați o decizie în funcție de ce vă avantajează pe voi. Dar să știți că într-un pescuit de competiție contează foarte mult să ai tot acest confort, adică efectiv să ai totul la îndemână ca să poți să câștigi timp. Doar ai lansat, pac, ai luat lanseta, ai pus-o direct pe suport, a plecat peștele, ai luat lanseta, să fie totul la îndemână, să poți să câștigi timp, să fii foarte rapid, vrei să încarci, ai totul direct aici la îndemână, nada, momelile, pac, totul la îndemână, asta e ideea, ca să poți să câștigi timp într-un concurs. Aceste accesorii și un scaun modular te ajută foarte mult. De obicei, în această tavă laterală îmi țin momelile de cârlig, după cum puteți să vedeți, waftersurile, nadele, cutiuțele cu nade și pulverizatorul, care întotdeauna este necesar să întreținem nada și peleții cu o mecanică foarte, foarte bună. După avem și un alt accesoriu aici, puteți vedea un suport care la fel este atașat la scaunul modular și aici vine prinderea juvelnicului. E un suport simplu, desfacem cu această prindere, am băgat juvelnicul, pac, care are și el capătul special, am închis și juvelnicul stă exact la îndemâna noastră, doar am prins peștele, l-am pus, deci ideea scaunului modular este să ai totul la îndemână, să poți să fii foarte rapid și dacă vreți să practicați un pescuit de competiție, asta vă va ajuta foarte, foarte mult. După o să trec rapid și partea de minciog, coadă de minciog. Eu folosesc o coadă de 4 metri pentru că mă ajută și la pescuitul în malul opus, cât și la pescuitul pe patul de nadă, să iau pești rapid, să nu trebuiască să-i aduc foarte aproape, cu o coadă scurtă aș putea să pierd din pești. La fel, important să fie foarte ușoară coada. După avem un flotor care e atașat pe coadă să ne țină la suprafață minciogul, să ne fie mai ușor să luăm peștele. Și aici, la capetele de minciog, aveți două variante. Odată e acesta care este destul de mare și adânc și îl folosiți când aveți pești de 5 kg plus în locația unde pescuiți. Sau mai putem avea o variantă, o alternativă, un cap de minciog mai micuț care să nu fie atât de adânc, să putem să luăm pești mult mai ușor atunci când abordăm o baltă care media de pești este undeva la 1, 2, 3 kg, să putem rapid să-i degorșăm direct aici în brațe. Am luat minciogul, pac, la asta ne ajută un cap de minciog care nu este atât de mare. Dacă aveți o baltă unde sunt și pești mici și pești mari, obligatoriu vă trebuie două cozi de minciog, două capete, ca să puteți, în cazul în care intră un pește mare, să aveți variantă și să puteți să fiți foarte rapizi atunci când aveți pești mici și constant unul după altul. Cam atât. Probabil majoritatea dintre astea deja le știți în funcție de nivelul vostru. Dacă urmează să vă apucați de pescuitul la feeder de competiție, vă vor prinde bine aceste sfaturi. Dacă deja pescuiți, probabil le stăpâniți. Însă e de datoria mea să dau toate aceste indicații pentru toate nivelurile de pescari. Superb! Mi-a luat lanseta covrig. Mamă, și pare un pește frumos, merită să mă ridic în picioare pentru el. Chiar pare un pește superb. Pare mai mare decât cel dinainte. E rău. E un pește rău, prieteni. Nu se lasă cu una, cu două. Vedeți, oricât trag de el, montura e foarte bună. Am încredere, știu că nu o să-l scap. Cârligul e gros în care nu taie buza peștelui. Și ar trebui să-l scoatem fără probleme. Încheiem cum e mai frumos. Atât o partidă de pescuit cât și acest curs. Ce e mai frumos decât să încheiem cu partenerii noștri preferați de drill, și anume mustăcioșii. Ia uitați ce pește frumos!
L-am luat. Ce culori superbe are. Are vreo 4-5 kg. S-a înțepat perfect, frumos în buza de jos, nu mai scăpa niciodată. Să nu uităm totodată și de lanseta de nădire, face parte și ea din echipament. Eu folosesc o lansetă de 3,6 metri pentru că vadurile de obicei le pescuiesc cu lansetă de 3,6 metri. Și să-mi fie ușor la măsurarea distanțelor, folosesc exact aceeași lungime și la lanseta de nădit. Ce sfaturi am pentru voi? Neapărat să vă luați o lansetă puternică de nădit. Eu aici am un No Limit, o lansetă care este destul de accesibilă la preț, No Limit de la Benzar de 3,6 metri, o lansetă puternică, pot să descarc coșulețul foarte ușor sau momitorul, pot să car cu ea ca lumea pe patul de nadă. Și încă un sfat foarte important, tot așa o molinetă cu recuperare bună, cu tamburul mare să puteți să lansați fără probleme. Și un sfat foarte important, nădiți întotdeauna cu fir textil. Eu atât la sondat cât și la nădit folosesc firul textil. Îmi place să sondez și să nădesc cu firul textil pentru că nu are elongație și atunci când nădim descarcă instant și foarte rapid și foarte precis exact unde am aruncat. Cam atât cu lanseta de nădire. Deci, în principiu, să fie una puternică, una rigidă, cu care să poți să-ți permiți să duci coșulețul și momitorul, dacă este cazul, fără niciun fel de problemă, iar pe linia principală recomand folosirea firului textil în totalitate la nădire. Sper că v-a fost de folos acest curs, dragi pescari, și urmează să pregătim un nou proiect, după cum ați văzut, și anume VTB Fishing, Academia de Method Feeder, în care eu, din pasiune pentru pescuitul la metod, vreau să vin cu o serie de cursuri explicate pas cu pas, în detaliu, cu toată experiența pe care eu am acumulat-o în acești ani de competiție, pentru că cu toții am observat că și pescuitul la Method Feeder este într-o plină dezvoltare, așa că m-am gândit să creez această academie unde să ofer cursuri gratuite pentru orice pescar pasionat de pescuitul la Method Feeder, fie că este copil sau adult, să beneficieze de aceste cursuri unde să poată să dobândească foarte multe informații, să-și facă o bază corectă și totodată aceste informații sunt foarte valoroase și le-am dobândit în zeci de deplasări la o grămadă de concursuri în acești ani de când pescuiesc la Method Feeder, dar eu, Boldor Virgil, vreau să susțin acest fenomen și să fiu alături de toți pescarii pasionați și să ofer cele mai bune informații și valoroase pe care eu le dețin. Vă mulțumesc tuturor pentru susținere și nu uitați să scrieți în comentarii pe ce subiecte vreți să abordăm următoarele cursuri de pescuit și totodată vă invit pe grupul de pe Facebook VTB Fishing, Academia de Method Feeder, unde putem să avem împreună discuții interesante, să primiți răspunsuri educative și totodată împreună să ne dezvoltăm în acest fenomen superb al pescuitului la Method Feeder.